Data de 4 iunie a fost pentru tinerii strehăieni de la secția de judo zi de examen. Sportivii antrenorului Ilie Gâdea au intrat pe saltea pentru verificarea cunoștințelor acumulate în cursul anului, iar la final au primit în funcție de nivelul prestației centura în culoarea care atestă experiența dobândită. Cu mic cu mare, sportivii clubului copiilor și elevilor din Strehaia, aflați sub îndrumarea antrenorului Ilie Gâdea, s-au prezentat sâmbătă dimineața la sala de antrenament în vederea susținerii examenului pentru obținerea centurii, ce atestă nivelul de pregătire al sportivilor practicanți de judo. Echipați ca de concurs, sportivii au intrat pe salteaua de antrenament, unde în urma exercițiilor de încălzire au pus în practică procedeele de luptă învățate de la antrenor, demonstrând o conduită sportivă exemplară. Depărtat. Lotarea coreană se începe cu brațele în față și astea se termină, da? Trebuie să o facem corect și... Aici! Ni! Ni! San! Totodată! Și! Go! Roku! Cici! Haci! U! În urma demonstrațiilor, fiecare sportiv a fost premiat cu centura și diploma care arată nivelul pregătirii. Deja, practic de 7 ani acest sport. Și pe viitor aș vrea să reușesc și să am cât mai multe medalii. Clubul din Strehaia este un club care an de an vine de la concursurile de judo cu multe medalii și premii, demonstrând astfel că are o bună pepinieră de sportivi, iar munca antrenorului Ilie Gâdea este cunoscută la nivel național și internațional, acesta având rezultate atât pe plan personal cât și cu sportivii locali care au ajuns campioni sau vicecampioni la competițiile europene sau mondiale. Așteptăm așadar ca și anul acesta elevii pregătiți de Ilie Gâdea să confirme renumele clubului și să vină de la concursuri cu cât mai multe medalii.